Vă salut pe toți. Astăzi vom arunca mașini de pe casă, de pe munte, nu de pe casă. Și începem cu acestea de aici până la ultima. Scuzați-mă de lag, dar am un calculator foarte prost. Ok, să zici. O să începem cu Lada aceasta, un hârbul ăsta vechi. După cu Duster-ul, Matiz-ul, Sandero, ce mai e? Loganul lui Nicu Rață, Golful 4 și Niva asta, Lada Niva. Hai să începem cu asta mică. Cu hârbul, cum îmi place mie să-i zic. Bă, nu pornește. Gata, m-a luat-o. N-am ce să fac, am lag. Acesta o să fie primul video de pe canal. Și asta m-am gândit și o să fac. Să arunc mașini după munte. O, să duce. Ma. Pachet s-a făcut. Ia, continuă. Eu cum s-a îndoit, bă. Radiator damage. Mamă, până unde se duce, bă? Până pe în mare. Na. Bă, s-a cam făcut pachet. Ok, începem cu următoarea. Care era? Duster-ul ăsta. Faceți Duster. A luat-o. Interior fain, frumos, se deschide ușa, capota. Avem avarie, avem tot. Mamă, poate să face asta mai pachet decât ailaltă. Ia. Și am decorat. Bă, asta se duce un pic mai în dreapta, sincer. S-a făcut deja mai pachet ca ailaltă. Hai că se duce și asta până pe plajă. Ia uite, portbagajul. Bă, dar portbagajul ăla e lipit de un colț. Că uite că nu se duce. E lipit de un colț mic acolo. E doar super glue ăla, mă. E dat cu super glue colțul ăla. Cu țac-pac. Uite și mașina ailaltă. Băi, deci asta s-a făcut mai pachet ca ailaltă. Asta e și mai e modele de-aia mai nouă. Mă, un fix lângă asta a venit, mă. Cam atât s-a ales și de asta. Sau nu, e mai pachet Duster-ul. E mai pachet ăsta decât asta. Care era următoarea? Matiz-ul. Mamă, vezi cum se face asta. Au ce jante frumoase avea. Bă, cadă el. Bă, cu ăsta cred că mă răstorn până ajung acolo să mă arunc. Ia uite-l, deja să face stânga-dreapta. Și am plecat. Mamă, ăsta cât a sărit. Ăsta aici așa găsit sfârșitul. Că nu îl mai scot aici. Uite. Bă, asta e de pe aia, de pe Lada. E de pe Lada asta. Ăsta aici a găsit sfârșitul. N-a ajuns pe aici pe jos. Următorul, Sandero-ul acesta. Bă, s-a auzit ceva afară. Să de măi, poliția afară, ce afară? Stați așa un pic, că se întâmplă ceva și vreau să mă uit.
Da, nu știu ce se întâmplă, se aude, nu știu, cred că e poliția cu girofarul, vorbesc pe megafonul ăla, se aude până în față. Da, vorbește, nu știu, poliția pe megafon, sunt două mașini cu smurd aici, nu știu ce se întâmplă. O, s-a dus. Și asta și-a găsit sfârșitul tot în copac. Mai merge stop. Interiorul nu se mai vede. Ce a rămas? Portbagajul, farurile, o roată, două roți, bara și cam atât. Da, cu praf. Cu Loganul lui Costică, nu lui Costică, lui Brață. Ce are, bă? Ce are, mă? Ah, ce bă, avea ușile deschise? Bă, dar ce capace are pe... Bă. Hai bă, apucă și tu să piși de pe... Mamă, deja l-am spart. Deja l-am spart, bă. Hai mă, dă-l, mai dă-l un pic. Că nu s-a dus cât trebuia. Am stat să mă uit la roțile lui. Gata, și-a găsit sfârșit un pom. Aoleu. Cu golful. Și după luăm ruseasca. E mișto și golful ăsta. Plac jantele, sunt mișto jantele de pe el. Ia. Ia că mă uit așa acum. Ia. Ioi, s-a dus. Mamă, unde se duce bă ăsta? Mamă, dar a picat bine, bă. Bă, încă mai are stopul. Și mai merge stopul. Bă, stopul ăla e invincibil dacă nu s-a spart. Bă, de ce te tu că stopul ăla încă merge? Băi, nu mai merge, sau? Bă, da, merge. Merge, mă. Uite o bară, PH. Asta e de la Lada, bara de la Lada. Mă, am luat după număr. Și ultima, Lada Niva 8. Asta e mare. E de-aia de transport, ia, ce e aici? Da, aici băgăm copiii. Hopa. Scriem Free Candy aici. Mamă, dar cum face asta, bă? Eu uite-o, bă, cum face, sare. Nu eu să spar becurile pe spate. Mamă, și-a găsit sfârșitul fix unde e Loganul. Mamă, dar s-a făcut praf. Da. Cam atât cu mașinuțele astea. Ce să mai zic? Gata, le-am reparat pe toate. Bă, unde a plecat ăla, bă, a intrat în casă. Da, ce să mai... Cam atât cu primul episod. Dacă v-a plăcut, nu știu, dați like, subscribe, nu știu, să fie primul video, nu știu. Și ne vedem poate cu alt videoclip, altă dată. Sănătate și numai bine!